intrăm în culisele oamenilor care au totul. Bani, faimă, milioane de fani și totuși un talent deosebit de a promova comportamente antisociale și de a spune exact ce nu trebuie să spui când nu trebuie să o spui. Puneți-vă centura morală pentru că urmează să aprofundăm un pic celebrități care au căzut de pe podium și s-au filmat în timp ce au făcut-o. Kanye West, cunoscut recent sub numele de Ye West, este unul dintre cei mai influenți artiști ai muzicii moderne. S-a lansat în anii 2000 ca și producer pentru Jay-Z, apoi ca rapper solo, iar pe parcursul carierei s-a scos unele dintre cele mai faimoase albume, precum The College Dropout, Graduation, My Beautiful Dark Twisted Fantasy, a câștigat zeci de premii Grammy și a influențat profund stilul muzical al industriei. Dincolo de muzică, ceea ce a atras tot mai mult atenția publicului a fost comportamentul său instabil, uneori irațional și profund problematic. În 2016, Kanye West a fost internat într-un spital de psihiatrie după o criză publică de tulburare bipolară, o afecțiune mentală gravă care afectează comportamentul, gândirea și relațiile. El a comparat această boală cu a alerga un sprint cu un minotaur în cap. Însă ce îl desparte pe Kanye de alți oameni problematici este parcursul lui pe Twitter. În 2018 a afirmat că sclavia este o alegere, iar de atunci lucrurile au devenit doar mai colorate. De la mesaje de susținere pentru Trump, desene pe care el le-a făcut stând lângă el, postate pe Twitter, a afirmat că femeile supraponderare sunt sex offenders, de ce ești homeless, doar cumpără-ți o casă și multe altele. Nimic însă nu se compară cu cele mai recente fapte ale lui Ye. Din 2022 și până acum, Ye se axează pe declarații antisemite, susținând că va intra în debt con 3 împotriva evreilor, a pierdut contracte cu Adidas, Balenciaga și alte branduri majore care îi susțineau toată cariera, a fost suspendat de pe platforme sociale de mai multe ori, imaginea lui s-a prăbușit complet. Iar ca o cireașă de pe tort, în noua lui melodie putem auzi aceste versuri. Astăzi, Kanye West e mai mult o lecție pentru noi, din care ar trebui să înțelegem că geniul fără echilibru și sănătatea mentală rea, romantizată și neglijată nu duc într-un loc bun. Chiar dacă ai mult talent și poți să scrii cele mai bune versuri din industrie, nu înseamnă că ești un om respectat. V-ați gândit vreodată ce se află dincolo de succesul unora dintre cele mai populare seriale pentru copii? Răspunsul este creatori precum Dan Schneider. Acesta a fost creatorul unora dintre cele mai emblematice seriale Nickelodeon, cum ar fi iCarly, Drake and Josh și cel mai popular Victorious, despre care probabil ați auzit cu toții până acum. Ei bine, acesta s-a aflat în centrul unor acuzații foarte grave privind comportamente abuzive față de actori și, cel mai grav, un mediu de lucru inadecvat pentru tineri. În 2018, Nickelodeon a rupt orice colaborare cu el în urma unei anchete care a dezvăluit un climat profesional toxic și comportamentele autoritare față de cei care lucrau pe platouri. În 2024, documentarul Quiet on Set a adus mărturii noi și turbulătoare. Actori și membrii ai echipei au vorbit despre cum aceștia trebuiau să filmeze scene incomode, remarci cu dublu sens și un mediu foarte tensionat. Actrița Lori Beth Denberg a povestit că Schneider i-a arătat materiale complet inadecvate pentru un loc de muncă și pentru un tânăr, iar Alexa Nicholas, cunoscută pentru serialul Zoey 101, a spus că se simțea mereu tensionată în prezența lui Schneider din cauza atmosferei încărcate și a comportamentului său ambigu. Daniela Maunet a relatat că exista mereu o tendință clară de a expune tinerii actori în scene cu conținut discutabil, chiar dacă aceștia își exprimau disconfortul. Deși Schneider a admis unele greșeli și a spus că regretă anumite comportamente, el neagă cele mai grave acuzații. Cazul său a declanșat discuții importante despre protecția minorilor în industria divertismentului. Schneider rămâne un exemplu al pericolelor din spatele luminilor efectoarelor. Deși serialele lui au marcat generații, realitatea din culise ridică întrebări esențiale. Cât de siguri sunt copiii în fața camerelor, dar cel mai important, cine îi protejează când luminile se sting? Drake este una dintre cele mai mari vedete ale muzicii contemporane, dar asta nu înseamnă că influența lui este una pozitivă. De fapt, mulți tineri preiau din comportamentul și mesajele lui, fără să înțeleagă consecințele. Versurile sale promovează constant un stil de viață bazat pe bani, droguri, egoism și relații superficiale, toate ambalate într-un ton cool.
Mai grav este că în viața personală, Drake a fost implicat în situații controversate care nu pot fi ignorate. A fost criticat pentru legăturile apropiate cu fete minore, cum ar fi Millie Bobby Brown sau Billie Eilish, pe când acestea aveau doar 15 ani. Chiar dacă nu s-a dovedit nimic, este complet nepotrivit ca un bărbat adult să întrețină relații personale constante prin mesaje, convorbiri telefonice sau întâlniri cu minore. Asta transmite un semnal extrem de periculos fanilor, că astfel de comportamente sunt inacceptabile. Versurile, imaginea publică și acțiunile sale creează un model de urmat care nu încurajează dezvoltarea sănătoasă, ci o viziune distorsionată asupra succesului, relațiilor și valorilor personale. Astăzi voi vorbi despre unul dintre cele mai controversate și discutate procese din acest deceniu, care avea în prim plan pe Johnny Depp și fosta sa soție, Amber Heard, ce s-a întâmplat în realitate și care a fost percepția publică. În 2020, Depp a dat în judecată ziarul The Sun din Marea Britanie pentru că l-au numit un soț agresiv. Procesul nu era între el și Amber Heard direct, dar ea a fost martor cheie pentru că acuzațiile porneau de la declarațiile ei. Aceasta a dezvăluit incidente care conțineau violență fizică și emoțională, cu lovituri, amenințări și episoade de consum excesiv de droguri și alcool. Johnny a negat totul și a venit cu propriile acuzații, că Amber era abuzivă, că l-ar fi lovit, manipulat și provocat. Judecătorul a decis că cele 12 acuzații de abuz formulate de Amber erau substanțial adevărate, adică Johnny a pierdut procesul. În ciuda acestui fapt, în loc să-l condamne pe Depp, publicul a demonizat-o pe Amber, numind-o abuzivă, manipulatoare și mincinoasă, în timp ce Johnny era portretizat ca o victimă neînțeleasă, un om distrus de o femeie toxică. Adevărul este că amândoi au greșit într-un fel sau altul, dar că judecata publică nu a fost niciodată echilibrată. Acest incident este un exemplu clar în care preferințele noastre, mai ales când e vorba de faimă, carismă și gen, se fac auzite mai tare decât adevărul. Așa că gândește la asta data viitoare când mai vezi un scandal online. Eu voi vorbi despre o figură celebră a industriei muzicale americane, adică St. John Combs, sau cunoscut de mulți dintre voi sub pseudonimul de P. Diddy. Acesta este fondatorul casei de recorduri hip-hop Bad Boy Records și un influent om de afaceri, însă recent numele său a fost frecvent asociat cu controverse și acuzații grave. De-a lungul anilor, P. Diddy a fost implicat în foarte multe incidente din care acesta a reușit să scape prin diferite metode, cum ar fi mita, amenințarea sau chiar omorârea opozanților acestuia. Cu toate acestea, în anii 2023-2024 a apărut un incident care a putut să scoată la iveală multe dintre crimele pe care P. Diddy le-a comis și cu ajutorul căruia acesta a reușit să ajungă într-un final în sala de judecată, și acesta a fost apariția tinerei Cassie, o cântăreață de 19 ani care a intrat în relații cu P. Diddy când acesta avea 38 de ani. După ce s-a despărțit, Cassie a avut ocazia să își facă publică experiența în relația sa cu P. Diddy, iar astfel s-a aflat că, în afară de foarte multe abuzuri fizice și psihice pe care aceasta l-a suferit la mâna lui, deoarece atunci când ea nu era de acord cu una dintre deciziile sale, era bătută și agresată fizic, au existat și foarte multe abuzuri sexuale din cauza acelor freak-outs pe care P. Diddy le avea, care practic erau niște fantezii sexuale nepotrivite și inexplicabile pe care acesta îi le impunea partenerii sale, iar ea nu avea cum să spună nu la aceste fantezii pe care trebuia să le facă din cauza fricii reacției partenerului său. După aceste întâmplări, peste 120 de persoane, inclusiv minori, l-au acuzat de agresiuni sexuale, multe dintre ele susținând că au fost drogate, constrânse și filmate în acte sexuale fără consimțământul lor. În martie 2024, agenții federali au perchiziționat mai multe proprietăți ale lui Combs, iar în urma acestor raiduri au fost confiscate computere, dispozitive electronice, substanțe narcotice precum ketamina, 3 puși modificate ilegal și peste 1000 de recipiente cu lubrifiant. Combs a fost arestat și deținut în septembrie 2024, iar procesul său a început în mai 2025 și este estimat să dureze aproximativ 6 săptămâni. Dacă va fi găsit vinovat, acesta va fi condamnat pe viață.
Aceste acuzații au declanșat o reacție publică semnificativă, evidențiind importanța responsabilizării și a sprijinului acordat victimelor de orice fel, indiferent de statutul social al persoanei acuzate. Astfel, sperăm că videoclipul nostru va transmite ideea că este esențial să separăm succesul profesional de responsabilitatea morală și legală. Așa cum justiția își urmează cursul, noi, ca societate, trebuie să fim vigilenți și să susținem victimele, indiferent de faima celui acuzat. Așa că fiți atenți cu ei, dați like-uri sau vizionări pe TikTok sau orice altă rețea de socializare, deoarece sunt mulți oameni care nu merită mai mulți bani decât au deja.